Înainte de Marele Potop, când lumea era încă pură și neîntinată, cerurile priveau în jos într-o ordine liniștită. Omenirea era tânără și inocentă. Astfel, Dumnezeu, în înțelepciunea sa, a ales păzitori care să îi vegheze, 200 de îngeri care să îi ghideze și să îi protejeze pe copiii pământului. Aceștia au fost numiți vigilenții, Watchers, fiii cerului. Într-o zi, Dumnezeu le-a vorbit: mergeți acum, vigilenții mei, și păziți lumea pe care am creat-o. Nu lăsați nicio stricăciune să se ridice din țărână. Ghidați-i în tăcere și priviți, dar nu atingeți. Ei au înțeles bine ce însemna porunca lui Dumnezeu. Ascultători și hotărâți, s-au pregătit să își îndeplinească datoria. Apoi cerul s-a deschis, iar vigilenții au început coborârea prin nori spre pământul care îi aștepta. În fruntea lor era Semjaza, conducătorul lor. El emana o autoritate liniștită. Alături de el mergea Azazel, a cărui minte era neliniștită chiar și în ceruri. El privise întotdeauna creația cu o privire iscoditoare, dornic să înțeleagă ce se află sub suprafața tuturor lucrurilor. S-a oprit pe vârful muntelui Hermon, unde stelele păreau destul de aproape pentru a fi atinse. Era cel mai apropiat punct de pământ unde aveau voie să ajungă, destul de sus pentru a vedea tot ce trăia, dar destul de distanți pentru a rămâne separați, așa cum cerea datoria lor. Semjaza a privit fețele fraților săi. Suntem aici pentru a păzi, nu pentru a stăpâni, a spus el. Să nu uităm niciodată de unde am venit și cui servim. Timp de secole au vegheat. Au văzut orașele oamenilor ridicându-se și căzând. Au privit cum bărbații munceau pământul și cum femeile îngrijeau copiii. Dar pe măsură ce timpul trecea, ceva a început să se schimbe în inimile lor. Cel mai mult s-a schimbat Azazel. El nu se mai mulțumea doar să observe. Uitați-vă la ei, a șoptit el într-o noapte, în timp ce priveau de pe muntele Hermon. Sunt fragili, dar au o frumusețe pe care noi nu o avem. Simt bucurie, durere și dragoste. Noi avem doar datoria. Semjaza a simțit și el această atracție. S-a uitat la fiicele oamenilor și a văzut că erau frumoase. Dacă am coborât printre ele, s-a întrebat el cu voce tare, dacă am putea cunoaște dragostea pe care o simt ei? Cuvintele lui s-au răspândit printre ceilalți ca un foc în pădure. Dar frica îi ținea pe loc. Știau că a încălca porunca lui Dumnezeu însemna să piardă totul. Mă tem că, dacă veți face acest lucru, eu singur voi plăti pentru un păcat atât de mare, a spus Semjaza. Dar ceilalți au răspuns, să jurăm cu toții un legământ, să ne legăm prin blesteme reciproce, să nu abandonăm acest plan, ci să îl ducem la bun sfârșit. Astfel, pe muntele Hermon, cei 200 de îngeri au depus un jurământ care avea să schimbe soarta lumii pentru totdeauna. Au coborât de pe munte, nu ca protectori, ci ca invadatori, și-au luat soții dintre fiicele oamenilor, învățându-le secretele pe care pământul nu era încă pregătit să le afle. Azazel i-a învățat pe bărbați cum să făurească săbii și armuri, cum să extragă metalele din pământ pentru război. I-a învățat pe oameni arta distrugerii. Arachiel i-a învățat despre semnele pământului, despre rădăcini și plante, despre otrăvuri și leacuri care nu trebuiau descoperite. Barachiel i-a învățat astrologia, Cocabel constelațiile, iar Ezechiel cunoașterea norilor. Lumea a început să se schimbe. Pacea a fost înlocuită de violență, dar cel mai rău abia urma să vină. Femeile au dat naștere unor ființe care nu erau nici umane, nici divine. Aceștia au fost nefilimii, giganți de o statură și o forță imensă. La început, oamenii i-au privit cu uimire, dar în curând, uimirea s-a transformat în groază. Giganții consumau totul. Au mâncat recoltele oamenilor, apoi animalele lor, iar în cele din urmă
au început să mănânce oamenii înșiși. Pământul striga sub greutatea cruzimii lor. Arhanghelii din ceruri, Micael, Gabriel, Rafael și Uriel, au privit în jos și au văzut sângele vărsat pe pământ. Au mers în fața tronului lui Dumnezeu. Lumea este plină de nelegiuire din cauza celor pe care i-ai trimis să o păzească, au spus ei. Dumnezeu a rostit sentința. L-a trimis pe Rafael să îl lege pe Azazel de mâini și de picioare și să îl arunce în întunericul deșertului Dudael, acoperindu-l cu pietre ascuțite. Gabriel a fost trimis să îi distrugă pe copiii celor căzuți, făcându-i pe nefilimi să se întoarcă unii împotriva altora într-un război sângeros, până când niciunul nu a mai rămas în pământ. Lui Micael i s-a dat sarcina de a-l lega pe Semjaza și pe toți ceilalți îngeri care se întinaseră. Legați-i sub dealurile pământului pentru 70 de generații, a poruncit Dumnezeu, până în ziua marii judecăți. Îngerii legați au scos strigăte de disperare în timp ce lumina de deasupra lor pălea. Piatra s-a închis peste închisoarea lor, pecetluindu-i în întuneric. Lumea s-a liniștit din nou. Apoi vocea lui Dumnezeu a răsunat prin ceruri. Pământul este pângărit de sămânța celor care au căzut, să se ridice apele și să curețe tot ce a fost corupt. Și atunci cerurile s-au deschis. Ploaia nu a căzut în picături, ci în torente, un potop care a înghițit văile și munții deopotrivă. Mările s-au ridicat până la nori și tot pământul a fost înecat sub judecata cerului. Trupurile nefilimilor și orașele pe care le construiseră au dispărut sub valuri. În cele din urmă, apele au început să se retragă. Soarele a străpuns norii. Lumea zăcea tăcută și goală, dar vie. Adânc sub pământ, în cavernele întunericului, vigilenții așteptau, legați de voința lui Dumnezeu. Ei nu puteau muri, dar nu mai puteau vedea lumina. Vocile lor s-au pierdut în negura timpului. Totuși, urmașii lor nu s-au odihnit. Spiritele giganților, smulse din trupurile lor de potop, au rătăcit prin lumea pustie. Lumea